Vă salut, dragilor! Avem astăzi la reparat un RTX. Este un 360 de 12 GB. Mă tot uit așa la el, ce implementare e asta, că nu scrie pe ea. Văd aici un fel de cap, ceva, nu știu, un Predator, un ceva, nu știu, cred că e dintre un rebuild din asta făcut special de, cum sunt cele de la HP, de la, eu știu, nu pot să-mi dau seama de la cine este această placă, nici măcar nu scrie pe ea. Asta, aici scrie 360, dar în afară de 360 acesta nu avem nicio etichetă unde să scrie alte detalii sau de cine este făcută. Avem aici un rev 1 atâta, deci nu prea avem detalii despre ea. Ideea e că nu mai afișează, asta spune clientul, așa că haideți să testăm și noi să vedem dacă așa este. Haideți să dăm un power on și a intrat, miroase, a încins, a intrat sus în protecție. Ok, miroase foarte rău încins. Ars. Da. Clientul a uitat să specifice treaba asta. Din câte am înțeles acum, am înțeles că placa aceasta a pornit, dar nu mai afișează. Da, cam de asta e bine și cred că de acum încolo asta o să fac. O să testez mereu placa, să văd dacă e safe să pun în PC și să nu mă iau după oameni care, nu știu, au fiecare interpretările lor și la urmă e de la sine înțeles, nu se pricep, nu e domeniul lor. Da, finally miroase foarte rău. Sper să nu fi făcut ceva mai grav, deși cu siguranță și el a pus-o în PC și s-a întâmplat treaba asta. A intrat sus în protecție. Eu am un Corsair de 1000 de W și sunt destul de ok. Lăcile, adică au protecții bune. Acum hai să vedem. Aici miroase destul de accentuată, ceva prăjit electronic. Presupun că avem un MOSFET. O desfac să măsor direct, e clar că avem undeva un scurt. Acum să sperăm că nu avem un scurt pe o linie care este mai sensibilă și care duce direct în core. Adică să nu ducă 12V în core. Asta e tot ce vreau și eu, bineînțeles, e și spre binele clientului. Pe aici, pe spate, văd o rezistența de aici, văd că e galbenă, efectiv. Și clar că avem, pe linia de 12 avem un scurt. Aici, ok, avem și aici o rezistență. Da, finally. Nu, mai e ceva. Nu avem și aici. Văd că avem aici un controller, sunt acele controlere UP, din câte pot să văd acum, nu am uitat microscop la ea. Și pentru mine este first touch. Adică n-am mai desfăcut-o, n-am testat-o înainte. Ok, nu avem ceva, nu mai avem nimic. Ok, până aici îmi place ce văd. Oh, asta e greu. Ok, pasta termică pot să vă spun că este absolut tun. Văd că avem răcirea este, băi, este bună răcirea, chiar îmi place răcirea. Ideea e că ea este mică ca și radiator și așa, dar vedeți, are pe cam tot ce trebuie puse thermal pad-uri. Avem și pe MOSFET aici, în zona aceasta, avem și pe aceste coiluri și avem până și pe condensatori. Da, asta e frumos. Aici avem și MOSFET de la memorii. Ok. Am mai văzut modelul ăsta de PCB, cedează des, adică am văzut adică majoritatea din ele au distrus core-ul. Să sperăm că nu e și cazul acesta aici. O să vedem acum. Mamă, acum am desfăcut-o și miroase și mai tare a ars. Haideți să vedem.
unde avem scurt. Aici presupun că avem un 12V, da. E alimentarea de aici. Ia să vedem, da. Deci avem un MOSFET în scurt. Clar, pe alimentarea asta ar trebui. Sau aici. Ok, hai să vedem celelalte reluri aici. Îmi dau seama ce ar trebui să fie aici. Aici asemenea. Nu știu exact ce ar trebui să fie. Ok. Aici presupun că e un PEX. PEX este sigur. Și unul din astea două trebuie să fie 1.8. Presupun că, nu știu, să fie acesta. Sau acesta. Finally, nu are relevanță pe urmă urmei. Hai să măsurăm și memoriile. Valorile sunt decente, adică nu e ceva care să-ți zică, da, 1.8. Deci 281 acesta de aici este 1.8. Îl avem și pe memorie pe aici. Haide mă, nu pot să văd și eu. Uite aici, aici memoria. 30, e bine, e bine. Deci nu avem un scurt pe relurile astea. Și core-ul, nu știu dacă pot să-l măsor foarte bine. Ar trebui să fie ok și acesta. Da, acum trebuie să găsim vinovatul. Haideți să ne uităm cu thermal camera să vedem... uite, stați că l-am măsurat aici. Rezistorul acesta nu l-am măsurat pentru că este galben. Oh, încă e bun. A suferit un pic, dar văd că încă este bun. Da. Ce să zic, e bine. Bun, asta nu mă interesează. Haideți să punem un microscop. Ia uitați-vă ce aici. Ok. Deci avem și biluța ieșită. Haideți să o dau pe mare să vedeți și voi mai bine. Ia uitați-vă în zona... Hai mă, pensetul, unde ești? Aici ești. Aici, da? Ia uitați-vă, avem o biluță aici care atât de tare s-a încins zona asta încât a făcut biluțe. Avem producție aici. Deci e pe alimentare. Acum sunt curios, oare... Hai să vedem dacă tot... Oare unde e scurtul ăsta? Este... Să vedem aici. Asta trebuie să fie main-ul. Da. Între și între avem... Asta nu îmi place deloc, dar... Nu, acum... Ce să zic? Ar trebui să avem 0 totuși. Și nu avem... Nu avem 0, înseamnă că nu a trecut. Stați că aici era. Înseamnă că nu au trecut direct. Da. Ok. Pe asta e bine. Dar mi se pare mie... Sau acolo avem flux? Vedeți lichidul acesta aici? Dar nu cred că e flux, nu avea de unde. Cred că e de la thermal pad. Este ulei din acela rămas și de-aia este acolo. Bun, în cazul ăsta văd că avem o situație ușoară. Ce avem aici? Avem un BLNO. Avem din astea pe aici. O să pun placa la încălzit și revenim imediat. Da, și din păcate puteți să observați, nu pot să elimin acea zonă, este sudată efectiv de placă, s-a încins exagerat.
O să luăm o freză și o să încercăm să luăm acea zonă, acel surplus de MOSFET care a rămas acolo. Da. Până una alta trebuie mascat foarte bine PCB-ul pentru că vă dați seama foarte multe bucăți de metal, micrometal, să duc și fug și așa mai departe. Au fugit sub cor, au fugit pe aici, pe la pin, pe aici, pe undeva. Nu e bine. Nu e bine deloc dacă se întâmplă treaba asta. Ok, o să maschez toată zona și revin imediat. Bun. Ok, am făcut și treaba asta aici minunată. Vedeți, a mâncat cu totul padul. E bine că nu a săpat mai mult. Pe mine asta mă bucură. E un lucru bun. Avem acolo niște trasee VESA. Vedeți, sunt 4 aici. Sper să nu fie așa importante. Dar cred că sunt. Și va trebui să le refacem și pe acelea. Cumva să facem contactul cu ele. Înseamnă că mai avem scurt pe linia de 12V. Da. Deci încă mai avem 2 ohm. Wow. La asta trebuie să recunosc că nu mă așteptam. O să mai pe un board view să vedem ce avem aici. Văd că oricum condensatorul ăsta am luat din el. O să schimb. Poate să fie zona de aici care ne mai încurcă și n-am luat-o. Bun, o să caut un worldview, deja e acel moment. Trebuie să-mi dau seama care cum e treaba cu traseele pe aici. Da, o să mai și stăm puțin aici. Da, acum e și mai bine, vedeți? E mult mai bine, într-adevăr. Da, ce să zic, clar aici avem o zonă mai mare care este afectată. Da, presimt o reparație destul de dificilă, nu este una ușoară, pentru că avem un scurt mai nesimțit. Bun, atunci o să distrug acești doi condensatori. Da, abia acum am scăpat de scurt. E ceva frumos aici. Ce avem acolo? Ceva stricat.
Nu prea înțeleg ce este asta aici, nu-mi dau seama ce vrea să fie asta. Fiul un condensator ăsta, un rezistor, ceva. Aici clar a fost condensatorul acela. Și aici să spun că a fost un condensator pentru că nu mai ok. Aici iarăși a fost un condensator și aici cred că mai era un rezistor. Să ne uităm pe schemă dacă sunt la fel. 1, 2 și aici era un condensator, da. Era un condensator pe linia principală. Da, ok. Deci nu va fi o reparație chiar așa simplă. Deci vedeți acum nu mai avem scurt. Să curățăm zona și ce să zic. Trebuie să le facem acolo cumva. Dificil, o să pun un pad ceva, o să pun... Da, și asta se întâmplă atunci când producătorul nu pune nici măcar un mama lui de fuse. Dacă aveam un fuse aici, nu se întâmpla treaba asta, se ardea doar MOSFET-ul și ce credeți, se schimba MOSFET-ul și placa era reparată foarte ușor. Dar de ce să poți să repari placa foarte ușor când poți să cumperi alta și să o schimbi? Nu? Mi se pare mai logic. Controlerul, hai să vedem ce controller e asta. O 512 R, ok. Da, el în cazul ăsta n-a avut ce să facă. Pentru că MOSFET-ul a murit aici, a murit pe linia de 12V. Băi, ce tu nu înțeleg ce e acolo. Mai e o parte rămasă din acest rezistor, vedeți? Tot nu înțelegeam ce-i treaba asta, ce mamă e treaba asta aici. E din condensator, pardon. Aici un condensator, aici avem altul și aici avem tot un condensator. Avem 3 condensatori care sunt arși. Bun, păi în cazul ăsta o să dăm jos și condensatorul acesta, o să facem frumos padurile aici. Zona de aici e zona de care m-aș lega. Și în cele din urmă am găsit eu o variantă, deja puteți să vedeți, acea bucată de cupru. O să fac cumva să fie ok acolo, să stea foarte bine și vreau să vedeți în continuare cam ce iese.
Ca să vă explic pe scurt ce s-a mai întâmplat între timp, am mai pus-o pe la teste, am mai tot măsurat și s-a întâmplat această minune din nou. Deci, după ce o să rezolv și zona asta de aici, clar schimbăm și controlul de pe spate. Cum ziceam, chestiile astea cedează foarte des și au probleme. Din păcate se pun pe foarte multe plăci. Și dacă nu mă înșel și pe RTX 3090 acea Zotac Trinity, tot același controller. Și țin minte că am avut o bucată, două, cam așa, cu acel controller dus și cu MOSFET, desigur. Așa că haideți să rezolvăm și această probleme și să punem MOSFET la loc. Și o să o vedeți în continuare, o să dau pe repede înainte. Am schimbat și controllerul într-un final pentru că am pus placa în teste după ce am pus primul MOSFET și mi-a ars și alt MOSFET și am zis ok, gata cu tine, te dau jos, trebuia să fac asta de la început, dar am văzut că se comportă normal, nu știu ce s-a întâmplat cu el, a cedat probabil nervos. Finally, nu contează, ideea e că o să vedeți că mi-a dat ceva bătăi de cap această placă, cu toată alimentarea ei, cu tot. Adică MOSFET-ii aceștia pe care i-am luat de pe o placă și unii dintre ei nu erau ok. Adică erau și nu erau, cumva unii mergeau, alții nu funcționau cum trebuie, erau dubioși și am tot schimbat MOSFET. Cu ocazia asta am văzut și eu că acești MOSFET sunt destul de sensibili și au comportamente din astea ușor diferite față de majoritatea MOSFET-ilor. Așa că vă las să vă bucurați în continuare de procesul reparației.
Bun, am înlocuit și MOSFET-ul acesta, hai să vedem dacă este ok de data aceasta. Ce să zic, pare ok. Se aprind toți uniform. No, hai să vedem un test acum, un benchmark. Ce face? Deja m-a obosit placa aceasta. Lucrez la ea de 5-6 ore. Și nu exagerez, cred că sunt 5-6 ore. Bun, trebuie HDMI-ul. Și haideți să-i dăm play. Și un display ar fi ideal. Acum nu mai pare niciun dubios. Hai să vedem ce se întâmplă când dăm un full mark. Dacă ar intra și astăzi în full mark, ar fi dezirabil. Acum sunt sigur că este totul în regulă într-un mare final. Haideți să punem acest osciloscop. Nu mă întrebați ce face, ce se întâmplă, că nu reușesc să-mi dau nicio seamă. Deci avem treaba asta, aici avem treaba asta, aici avem așa, aici avem așa. Toate sunt la fel. E ok. Cred că avem, ia sta să mai dăm o dată, să nu asamblez aiurea, că n-are sens. Să vedem, cedează pe fază, ceva am luat și n-am văzut eu. Sau această chestie nu stă bine aici. Ia, haideți să vedem. Temperaturile cred că sar. Ok. Am 160 de W. Se comportă absolut normal. Nu e nimic în neregulă. Voi nu știu dacă vedeți acolo, dar avem 105 grade pe hotspot, adică... Da. Nu, placa merge ok. Probabil am mișcat ceva pe aici. E destul de firav. Ok, aștept să oprească că... La cât am lucrat la această placă, ar fi trist să fac vreun scurt ceva acum. Chiar m-aș oftica. Bun, nu vă mai plictisesc cu asamblarea ei, cu asamblarea ei, în principiu altceva nu mai am. Aș să zic cu revizia, dar am folosit-o mai devreme. Asta o să o schimb cu ceva mai bun. Deci o să pun direct slotul de 16X și vedem dacă se comportă normal în teste și dacă le trece pe toate. Gata, am pus și placa în slotul de 16X. Haideți să o și pornim și să vă dau și un ecran. Așteptăm să ia driverul, încă nu l-a luat, pentru că am schimbat slotul și durează puțin. Sunt curios ce temperatură o să aibă această placă. Răcirea mi se pare micuță, dar nu știu, nu m-am uitat să văd și cât consumă, când ne raportăm și la consum. Dacă consumă până la 150 de W, e acolo, merge. Dacă consumă mai mult, 180-190, e cam la limit. Haideți să vedem. Aici, în cameră, în momentul acesta este destul de cald. Sunt vreo 25-26 de grade lejer. Avem 3.0, 12 GB. Aici nu este nicio eroare. Bun, vreau să văd aici ce voltaj rămâne. 11,8, ok. Am 170 de W, 175 de W. Pare cam la limită răcirea. Haideți să vedem hotspot-ul cum este. Hotspot-ul avem 12-15 grade. Cred că pe aici se învârte. Ceea ce nu e rău. Ea acum este pe standard, adică ventilatoarele sunt pe standard. Eu nu am
la nimic. Haideți să vedem ce target are ea. Nu știu de ce vreau să spun că are un 75 target. La 50% este foarte, foarte silențioasă. Abia de se aude. Ia să vedem aici, avem cât? Unde ești, mă? 50% fan speed. E bine. Ia să vedem că tot crește. Deci înseamnă că targetul este undeva la 72 de grade. 74. Cred că la 72 o lăsa mai jos targetul pentru că are răcerea mai slabă. Da, asta e un lucru bun. Dar chiar și așa, uite, mă, că ajung la 75. Wow, e puțin. Deci totuși ajunge acolo la 75. Chiar și așa, aici vedeți, avem aproape 90 de grade. Știți părerea mea, nu mai insist. Nu-mi place treaba asta. Gata, avem 50%. Cred că la un 72, 73, poate chiar 74, acolo e targetul ei. Nu pot să dau seama. Deja avem 90 de grade hotspot. Haideți să dăm mare, că nu are relevanță să vedeți placa în momentul acesta. Să vedeți aici foarte clar. Avem 90 cu 75 temperatură, da? Ventilatoarele 52%. Haideți să dăm... să pornim un Messi Afterburner, să vedem ce se întâmplă când se duce la 100%. Acum nu știu dacă auziți și voi, dar airflow este wow. Cred că se aude și pe filmare, se aude destul de tare, să zic așa. Nu e foarte silențioasă, dar pot să vă spun că are un airflow foarte, foarte bun. Da, sunt foarte surprins. Deci ventilatoarele sunt ca lumea. Îmi plac. Mai scade sau s-a blocat aici? Repet, este și foarte cald aici unde filmez. Eu presupun că în jocuri nu va depăși 60 de grade cu ventilatoare la 100%, ceea ce e bine, e destul de ok. Adică e o placă care poate să stea la niște temperaturi decente, să vă țină, părerea mea că destul. Ați văzut care este problema ei. Practic asta este slăbiciunea ei, MOSFET-ii, da? De aia s-a și stricat. Pentru că a stat la o temperatură, un target de temperatură de fabrică, care a dus la această problemă. Adică nu vă gândiți că MOSFET-ii astea ardeau dacă aveam aici 65 cu, să zicem, 80 aici. La ce airflow are placa în momentul ăsta, vă asigur că MOSFET-ii aceea au mai puțin de 80 de grade în momentul ăsta. Sau să zicem ca 80 de grade, haideți să nu exagerăm că na. Se încing foarte tare, totuși sunt MOSFET-ii care se încing, nu se joacă. Oricum, tot în zona hotspot-ului vor avea, față de 100 și ceva, cât au ei la 5% fan și aici 90 de grade. Sunt sigur că au 100 și ceva de grade și au un moment automat la temperatura aia scade și rezistența, se mai întâmplă acolo niște lucruri, condensatorii nu mai sunt ce trebuie și cedează și acea electronică din MOSFET. Aici avem de-a face cu niște MOSFET mai inteligenți un pic, sunt un fel de 3 în 1 ăștia, un fel de NES. Da, văd că greu scade sub... hai să resetăm... unde ești, mă? Aici. Vreau să văd ce face în acest benchmark, cam la cât ține temperatura. Eu zic că dacă aveți o temperatură ambientală în cameră de 20 de grade, 20 și un pic, haideți 22-23 și un airflow foarte bun în carcasă, placa asta stă sigur sub 60 de grade. Acolo 58, 59, 55, 60, acolo o să stea în jocuri. Cu ventilatoarele desigur la 100%. Ok, lăsăm să treacă testul și discutăm la final să vedem
ce hotspot a avut și ceilalți parametri. Ok. E un scor destul de bun, adică 360 Ti-ul are undeva, are 2000 cred peste aici. Aproape 2000, măcar 2000. Diferență mică între aceasta și 360 Ti. Sper că rețin bine. Haideți să vedem hotspotul maxim 74 cu 63. Da, deja vorbim altfel aici. Din punctul meu de vedere, ca să țineți o placă, să ieșiți la pensie cu ea, deși nu se întâmplă asta pentru că automat trece timpul peste ea și nu mai face față, dar ca să nu se strice niciodată, mai bine zis, asta e temperatura maximă pe care eu vă recomand pentru o placă video. Vă asigur că dacă o țineți la o temperatură maximă, cum este aici, placa voastră nu va muri. Trebuie să specific, acum mai sunt și situațiile în care anumite componente sunt lăsate nerăcite sau diferite chestii de genul. Sper că înțelegeți ce zic, nu vreau să intru în detalii. Desigur că acea placă se va strica oricum pentru că îi vine timpul, să spunem așa, da? Eu aici vorbesc de plăcile care au o răcire decentă, cum are și aceasta, adică sunt răcite componentele esențiale, da? Toți MOSFET-ii. Mai sunt și unele plăci care, știți ce părere am despre ele, așa nu. Bun, placa asta, dacă ar fi să o găsiți la un preț mai bunicel și totuși să aveți un airflow bun în carcasă, eu unul v-aș recomanda-o. Atâta timp cât are temperaturile respective, cred că nu va muri ușor. Dacă o lăsați să meargă cum mergea de fabrică, adică cum merg ventilatoarele de fabrică, acolo sigur veți avea probleme și o să veniți cu ea din nou la mine sau și clientul acesta va veni din nou cu ea la mine. Pentru că se ard din nou MOSFET-ii. Ați văzut și voi, MOSFET-ii aceștia sunt extrem de slabi. Se ard foarte repede. În trecut am avut multe probleme cu ei, sunt puși și pe 380 și pe 390. Mereu am avut variante și combinații din astea cu acel controller al lor care se arde odată cu ele. Și cam aceea situație ca și aici, doar că la plăcile mai scumpe ca și 390, 380 Ti, 380, acolo deja avem două controllere, adică din acestea, nu, cel puțin două, avem și 3 acolo, avem alte alimentări, mă rog, e mult mai complexă situația și automat și reparația e mult mai dificilă. Cam asta a fost placa, eu vă mulțumesc pentru că am văzut că îmi dați acolo comentarii, apreciez foarte mult treaba asta, mă ajută și pe mine, ajută și algoritmul, la fel și like-urile care mi le dați, vă mulțumesc și apreciez acest aspect. Mă încurajează și pe mine să postez mai des, să fac clipuri. Ați văzut, încerc și eu să vă răspund în limita timpului meu disponibil, că acum trebuie să mai și repar, nu? Adică, sper că mă înțelegeți. Dacă aveți o placă video defectă sau un laptop de gaming defect, aveți aici datele, mă puteți contacta. Cel mai bine îmi scrieți pe WhatsApp, ar fi cel mai indicat și vă răspund acolo. La telefon, repet, nu sunt tot timpul disponibil, atunci când lucrez am nevoie de focus și dau cam totul pe silențios, nu vreau să aud de nimic pentru că altfel încep mesaje, încep apeluri, încep toate cele și nu mai am focus și sunt situații în care chiar trebuie să te concentrezi, chiar trebuie să găsești logica să-ți pice fisa, cum se zice. Da? Și nu poți într-un haos să ajungi la rezultatul acesta. Ceva de precizat, am primit niște mesaje săptămânile astea cu Mac-uri. Eu nu mă ocup de MacBook-uri, absolut deloc. În zona de Apple, chiar dacă sunt cu laptopuri, să zicem, destul de performante, totuși nu sunt de gaming și nu mă ocup de acele laptopuri. Iar și cele de Office, la fel, nu vreau să mă ocup de ele. E o altă zonă, părerea mea aici să las pe altcineva care poate să devină expert pe ele. Eu v-am zis și vă spun din nou, nu pot să fiu bun pe toate. Eu, repet, vreau să mă axez doar pe plăcile video și pe laptopuri de gaming. Nu pe toată gama de laptopuri de gaming. La Dell cred că nu o să mă bag, pentru că deja simt că am ajuns acolo la limita mea în care sunt foarte multe aspecte, foarte multe particularități cu fiecare laptop și deja devin ineficient. Deci, pe mine, eu zic că o să mă găsiți doar în zona aceasta când aveți nevoie de o reparație
nu ezitați să mă contactați. Deci, într-un final, avem un client fericit. Eu sunt Bogdan, vă salut și ne vedem cu următorul clip.